Pentru scorpionii mei frumoși, dragii mei, cei care vă cunoașteți harta natală, știți că aveți scorpionul în casa 1 sau sunteți ascendent scorpion, iar pentru cei care nu cunoașteți decât faptul că sunteți născuți în zodia scorpion, puteți să rămâneți să ascultați, poate vă ajută cu ceva informațiile. La voi se activează, dragii mei, axa relațiilor, să zicem, da? Axa relațiilor, casa 1, casa 7 și axa familiei, casa 4, casa 10, care are legătură cu uh, familia, casa 4 și cariera sau, hai să zicem, reputația ta și așa mai departe, da? Vom vorbi. În ceea ce privește luna nouă din Taur, de pe 27 aprilie, la voi, în casa 7 se întâmplă acest aspect. Putem să vorbim despre o sămânță de intenție pe care o poți planta, care să te ajute să găsești într-un fel sau altul o stabilitate, pentru că Taurul vine cu siguranță stabilitate în relația pe care o ai sau în relațiile pe care le ai. Pentru că aici nu vorbim neapărat doar despre relații de cuplu, ci vorbim despre relații pe care le ai, relații apropiate pe care le ai cu un anume compromis pe care le ai cu alte persoane. Da? Pot fi colaboratori, asociați, pot fi, nu știu, tot felul de persoane din familia ta, prieteni cu care tu ai o relație foarte apropiată. Da? Așadar, sămânța de intenție este de a uh, cu răbdare și cu perseverență în această perioadă plantezi intenția de a construi sau de a pune sau repune bazele unei relații serioase sau sănătoase, dar rezultatele nu se vor vedea acum, ci peste 6 luni de zile, da? Așadar, intenția de plantarea intenției este importantă în această perioadă. Chiar dacă a trecut ziua de 27 aprilie, nu contează, această configurație se va simți sau va fi activă, să spunem așa, timp de 15 zile, până pe, hai să zicem, 12 mai, până când va fi luna plină în Scorpion. Așadar, uh, tensiunea, să numim așa, în ceea ce privește această sămânțare de văzut cu Lilith, care se află în casa 1 la tine, da? Casa 1 este casa eului nostru. Este casa în care luăm totul personal, este casa în care se află interesele noastre personale, este casa în care se află relația pe care o am eu cu mine însumi, fiind casa eului meu, și imaginea sau energia pe care eu o proiectez în exteriorul meu, imaginea pe care ceilalți o văd. Da? Așadar, cu Lilith aici putem să vorbim că se pot întâmpla două lucruri sau două tipuri de manifestări a eului tău în această perioadă care împiedică să pui această sămânță de intenție obiectivă, sănătoasă, răbdare și așa mai departe, ce am spus mai devreme. Lilith pe negativ, manifestarea negativă, din punct de vedere negativ, Lilith poate ți-a provocat aici reprimare de emoții sau reprimarea emoțiilor în legătură cu o persoană din viața ta cu care ai posibilitatea să uh, plantezi o intenție sănătoasă, însă Lilith ca și cum nu te lasă. Pe negativ, tot ceea ce tu ai reprimat în legătură cu acea persoană se poate manifesta, hai să spunem așa, scoțând cei mai rău din tine. Instinctul, acel instinct scorpionic, să spunem, de protecție prin atac. Să nu uităm că este specific scorpionului. Scorpionul te omoară înainte să fie omorât. Când se simte într-un fel sau altul atacat, scorpionul va ataca înainte ca celălalt să atace. Așadar,
Partea negativă care nu te va lăsa, da? Partea negativă a lui Lilith nu te va lăsa să pui această sămânță de intenție, de construcție, din cauza a ceea ce tu ai reprimat. Că a fost furie, ură, nu știu, contează, tot ce ai reprimat. Însă, dacă Lilith se manifestă pe pozitiv, tu chiar dacă ai reprimat aici multe lucruri și poate, nu știu, înăuntrul tău ești extrem de măcinat într-un fel sau altul de emoții, emoții destructive, însă atitudinea ta nu este de a ataca înainte să fii atacat și vrei să acționezi pe pozitiv cu Lilith, manifestarea pe pozitiv este eliberare. Eu mă eliberez, casa eului, da? Eu mă eliberez de tot ce am strâns în mine, de dorința de a ataca, dorința de, sau atitudinea mea, pentru că este casa în care eu mă manifest într-un fel sau altul, da? Îmi cunosc modul în care mă pot manifesta și modul în care mă pot manifesta din ura care am strâns-o sau emoțiile negative pe care le-am strâns în mine și le-am reprimat, știu că ceea ce probabil caut este control, sau aș simți, da? Pentru că scorpionul înseamnă toate astea pe negativ. Scorpionul pe negativ înseamnă control, manipulare, furie, obsesie, nu știu, habar n-am, tot ce înseamnă genul ăsta, posesivitate și așa mai departe, da? În momentul în care tu vrei ca Lilith, sau alegi ca manifestarea lui Lilith să fie pe pozitiv, înseamnă că tu alegi să te eliberezi de toate acele atitudini de tip control, manipulare, furie, ură, obsesii pe care le-ai folosit sau nu le-ai folosit, le-ai reprimat pur și simplu, însă vrei să te eliberezi de ele. Și atunci poți să plantezi sămânța de intenție, da? Sper că s-a înțeles. Casa 1 în origine aparține berbecului, iar pe negativ, negativul casei 1, ca să ne înțelegem că nu vorbim despre berbec aici, negativul casei 1, pentru că orice planetă, orice semn zodiacal și orice casă au două tipuri de manifestări, pozitiv și negativ. Noi alegem cum vrem să le folosim, pe pozitiv sau pe negativ. Da? Așadar, pe negativ, casa 1 ne vorbește despre egoism, ne vorbește despre agresivitate, da? Energia berbecului este egoismul și agresivitatea. Așadar, sunt toate șansele ca până la jumătatea lunii mai, unii dintre voi să intrați în conflicte cu alte persoane, că e partenerul de viață, că e acel cineva cu care tu ai o relație sau ai avut o relație strânsă, conflicte dacă nu conștientizăm și nu facem diferența, pentru că am spus în prima parte a acestui material despre astrologia lunii mai că trebuie să facem diferența între dacă casa 1 este o casă în care luăm totul personal, dacă ceea ce vine către mine ca presiune, ca tensiune, ca agresivitate, este pentru că eu iau personal, proiectez în celălalt sau intru în conflict cu ceilalți, cu toți ceilalți, doar pentru că eu totul iau personal, sau într-adevăr sunt atacat. Da? Ești într-adevăr atacat? Pentru că atacurile, singurul atac direct care ar putea să existe este de la Marte în Leu în casa 10, adică de la o figură de autoritate. Poate fi un tată, poate fi un șef, poate fi poliție, poate fi, habar n-am, nu contează. Singurul atac direct care ar putea să existe, da, care nu este o proiecție, este Marte din casa ta a 10.
Și Pluto, care înseamnă putere, puterea care se află în casa patra, care din nou vorbim despre cineva din familia ta. Cine din familia ta crezi tu că este cel care te atacă cu adevărat sau este o proiecție de-a ta, că ești atacat de acea persoană? Mai departe, să nu pierd firul. Deci, conflictele pot fi cu familia, casa 4, cu colaboratorii, casa 7 sau cu partenerul de viață, de ce nu, cu figurile de autoritate, fie șefi, părinți, poliție, oricine pentru tine înseamnă figură de autoritate. Și e ca și cum se zdruncină toată temelia, axa fixă, da? Și când am vorbit despre leu, taur și vom vorbi despre vărsător după aia, deci voi, semnele fixe, sunteți cei care vă lovește în temelia vieții, adică structura hărții natale se află pe axa fixă. Casa 1, casa 4, casa 7, casa 10 ne reprezintă temelia vieții, am spus, pentru că vorbim despre cele 4 arii importante din viața noastră, da? Adică eu, persoana mea, familia mea, partenerul sau relațiile pe care le am, apropiate pe care le am cu ceilalți și cariera, profesia, jobul sau, de ce nu, aici vorbim despre uh, imaginea mea, reputația mea, da? Sau ceea ce îmi doresc să ajung în viață, pentru că este și casa vocației, casa 10. Ne vorbește de multe lucruri, însă, bineînțeles, când facem un horoscop nu putem să vorbim despre tot, că dacă nu se termină horoscopul ăsta niciodată, sau interpretarea. Cam asta este ceea ce se întâmplă, da? Bun, cu Marte în casa 10. Aici conflictul poate fi, după cum am spus, cu tatăl sau cu o figură de autoritate, fie un șef, fie un asociat și așa mai departe. Manifestarea negativă poate fi lupte de putere, așa cum am spus în prima parte a interpretărilor astrologice, da? Acum, așadar, dacă vorbim despre lupte de putere sau acea manifestare negativă despre care vorbeam, care reprezintă luptele de putere sau din ego, în legătură cu figurile de autoritate, da, cu casa 10, mai e grijă să faceți diferența dacă sunt atacuri personale sau nu. Însă, pe pozitiv, cu Marte, în Leu, în casa 10, ai posibilitatea să lupți, să-ți aperi reputația, integritatea, imaginea publică, da? Să impui o limită celor care încearcă să te denigreze, de ce nu, sau să-ți păteze acea reputație despre care vorbeam, sau, de ce nu, să te denigreze la locul de muncă, da? Marte în Leu în casa 10 te ajută să ai foarte multă energie și dorință de afirmare în ceea ce privește cariera ta sau profesia. Dacă nu aveți un job, aici putem să vorbim despre uh, voința de a trece la acțiune, să te îndrepți în totalitate, toată energia ta să fie focalizată pe a îți, pe a obține un job sau a crește în cariera ta, în cazul în care vorbim despre asta, da? Um, Acțiunile tale trebuie să fie constructive și în beneficiul colectiv. Atenție, pentru că aici putem să vorbim despre egoism foarte mare și călcat pe capete ca să ajungi în vârf. O altă manifestare negativă a lui Marte în Leu în casa 10 poate fi și asta. Eu doar avertizez că se pot întâmpla acțiuni de genul ăsta la unii dintre voi, da? Pentru unii dintre voi.
Dorința de strălucire și de a ajunge în vârf poate să fie foarte activă sau foarte mare. Căutarea de aplauze, pentru că leul ne vorbește despre autoafirmare și cu mari de aici avem foarte multă forță sau dorință de afirmare și aici putem să vorbim despre aceste căutări pe care puteți avea unii dintre voi și de aceea spun mereu că trebuie să ne uităm la noi înșine, pentru că degeaba proiectăm, degeaba ne uităm la ceilalți, în ceilalți vedem foarte repede anumite lucruri, însă la noi înșine e complicat să ne vedem acțiunile, intențiile și așa mai departe. Pluto, guvernatorul tău, se află în casa ta a patra. Casa trecutului, casa familiei. Aici putem să vorbim despre traume pe care tu le-ai avut din copilărie sau experiențe negative, neplăcute în sânul familiei. Toate cele experiențe din copilărie se află în casa a patra. Da. Vreau să rămână foarte clar acest aspect. Toate acele experiențe nu fac decât să ne condiționeze, într-un fel sau altul, viața prezentă și, bineînțeles, viitorul. Pluto, știm cu toții că cere moarte și transformare. Pluto de pe 4 mai retrogradează timp de 5 luni de zile și e ca și cum îți dă timp la dispoziție, 5 luni de zile, îți dă oportunitatea, dacă vrei, să explorezi tot acel trecut sau acele experiențe pe care tu le-ai trăit în trecut, să le descoperi într-un fel sau altul sau să contactezi cu ele ca să vezi unde te condiționează în viața prezentă și, bineînțeles, dacă vei continua să te agăți de acel trecut, te va condiționa și pe viitor. Acele experiențe pot avea legătură cu faptul că nu ai simțit căldură. De ce? Pentru că, Scorpion, vărsătorul, să zicem, ca manifestare a energiei, putem, pe negativ, înseamnă răceală emoțională, pentru că vărsătorul este o energie de aer, nu are legătură cu emoțiile, iar casa 4 este o legătură, o casă emoțională, este o casă de apă, da? În origine îi aparține racului. Așadar, în casa 4 încercăm să căutăm protecție și dacă tu de copil nu ai simțit căldură și protecție în sânul familiei, poate unii dintre voi ați avut multe schimbări bruște în viața voastră în copilărie, schimbări bruște genul, nu știu, mutări dintr-un loc în altul, răceala din sânul familiei, toate aceste experiențe pe care tu le-ai trăit în copilărie, negative, da, au putut să-ți formeze o percepție mentală, pentru că vărsătorul este un semn de aer, aerul înseamnă mentalitate, o percepție mentală rigidă, într-un fel sau altul, sau fixistă, sau fanatică, în ceea ce privește familia din care provii. Și relația cu familia ta să fie una rece sau pur și simplu așa, convențională. Există. Am familie, da, suntem fiecare cu treaba lui. Da. E bine, Pluto va cere, guvernatorul tău cere schimbare, transformare în tine, în părerea pe care tu o ai, da? Încearcă, te va obliga, pentru că va sta acolo 20 de ani Pluto în această zonă la tine, da? Însă, după cum am spus, 5 luni de zile ai timp să revizuiești această mentalitate sau părere personală pe care ți-ai făcut-o în legătură cu familia ta. Și Pluto va cere să îți schimbi mentalitatea, să te eliberezi de acel trecut din care provii sau cu care te alimentezi și realimentezi tot timpul.
și care în acest moment, cu această tensiune care se întâmplă și care va ține până la jumătatea lunii mai, te influențează în ceea ce privește aceste lupte de putere care se vor activa, să spunem așa, sau lupte de supraviețuire, că unii dintre voi puteți să simțiți că sunteți obligați să luptați împotriva celorlalți ca să puteți să supraviețuiți. Însă Pluto, în casa patra fiind casa familiei sau a trecutului și în origine este guvernată de rac. Racul este guvernat de lună, pentru că astrologia e foarte complexă, se pot da foarte multe interpretări, se pot face, pardon, foarte multe interpretări, însă când vorbim despre energia racului, energia lunară, este refugiul nostru emoțional, casa 4 este casa în care ne refugiem pentru a ne proteja. Casa 4 reprezintă cordonul ombilical cu care suntem legați de familia noastră, iar Pluto va încerca să rupă, să te facă să rupi acel cordon ombilical, indiferent că vorbim despre o familie convențională, indiferent că vorbim despre un trecut ca cordon ombilical pe care te costă foarte mult să-l tai, da? Cordonul ombilical cu trecutul. Așadar, o altă configurație care va avea loc pe 12 mai este luna plină din Scorpion, care va fi în casa ta întâi. Luna plină din Scorpion va produce în tine, să zicem, o altă presiune emoțională în legătură cu tine însuți. Soarele din Taur va activa luna din Scorpion la momentul respectiv, va pune lumină pe anumite emoții pe care, sau sentimente pe care le ai și care cumva în tine sau vor ajunge la un colaps într-un fel sau altul, da? Dar aici este vorba despre tine, pentru că casa 1 este despre euul tău, despre tu, despre tine însuți, da? Vorbim despre un conflict interior pe care, sau o presiune interioară pe care o veți simți unii dintre voi din cauza unor emoții reprimate sau acumulate, dacă vrei, care, într-un fel sau altul, are legătură cu faptul că tot ce se întâmplă în jurul tău preiei ca fiind atac personal la adresa ta. Emoțiile pe care le poți simți sau colapsul emoțional pe care îl poți simți poate fi autodestructiv. Să nu uităm că Scorpionul are această parte de distrugere, însă dacă nu distruge în exterior, distruge, se autodistruge, da? Animalul scorpion în general, când nu are de ales, se înțeapă pe el însuși, se înveninează pe el însuși și se omoară sau se sinucide, dacă vrei. Nu vorbim despre asta, Doamne ferește, nu asta vreau să rămână în context. Vreau să rămână în context faptul că te poți autodistruge cu tot ceea ce tu ai acumulat, ceea ce ți se va arăta începând cu data de, nu neapărat 12 mai, pentru că, da, luna plină se formează pe 12 mai, însă atât o lună nouă cât și o lună plină, efectele acestor luni noi sau pline se simt o săptămână înainte de data în care se întâmplă luna plină și o săptămână după, da? Deci vorbim începutul lui mai, da, colapsul întreg va fi pe 12 mai în totalitate, însă efectele se pot simți inclusiv o săptămână după, adică în jur de 20 mai, da, până când soarele va trece în Gemeni. Așadar, atenție cu colapsul emoțional și autodestructiv, da? Soarele din Taur va ilumina, după cum am spus, și se află în casa ta a 7-a. Ori vorbim despre
partenerul de viață care îți va pune în evidență anumite trăiri interioare pe care tu le ai sau emoții destructive pe care tu le ai, ori orice altă persoană cu care tu ai o relație strânsă, da? Nu neapărat doar partenerul de viață. Acea persoană îți va pune în evidență ceea ce tu reprimi emoțional. Și din nou putem să vorbim despre eliberare de emoții care pot ajunge să fie exteriorizate într-un mod negativ. Depinde doar de tine ce faci cu ceea ce vei simți la momentul respectiv, da? Exteriorizarea poate fi negativă atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Pentru cei care aveți o relație, într-adevăr, aici putem să vorbim despre emoții reprimate în legătură cu partenerul de viață, da? Atenție să nu fie o proiecție, pentru că aici avem taurul ca fiind, nu taurul ca persoană, ci energie taurină ca fiind partener de viață, adică o persoană stabilă, o persoană serioasă, o persoană răbdătoare, care are răbdare sau care înghite și el, să zicem, da, căpoasă, bineînțeles, foarte greu de scos din zona de confort, deci sunt anumite lucruri care, bineînțeles, se vor accentua, se vor pune în evidență în legătură cu acest partener de viață. Putem să vorbim de partea negativă a taurului ca fiind posesiv, ca fiind leneș, ca fiind gelos și așa mai departe, da? Acum, manifestarea, să spunem așa, în legătură cu partenerul de viață pot fi acele emoții reprimate despre care vorbeam în legătură cu acest partener de viață, care pentru unii dintre voi poate fi vorba despre posesivitate, gelozie sau, de ce nu, tu poți fi cel care crede că nu se poate rupe de acest partener de viață, pentru că este cel care oferă stabilitate materială, da? Însă, așa cum am spus, dacă tu vei fi cel provocat din punct de vedere emoțional sau la tine se va accentua acele emoții, e posibil să ajungi la o saturație emoțională și să îndrăznești, de ce nu, să refulezi, să te descarci sau să descarci acea energie negativă care îți umple paharul, da, în legătură cu partenerul de viață. Poate fi și asta. Pe 25 mai, Saturn intră în casa ta a 6-a. Saturn cere întotdeauna compromis, seriozitate, disciplină, responsabilitate, asumare și așa mai departe. Și aici, în casa 6-a, casa rutinei, casa sănătății, e ca și cum îți cere compromis și disciplină ca să începi o nouă rutină în viața ta, în ceea ce privește gestionarea timpului pe care îl ai, gestionarea sau programarea timpului în fiecare zi. Poate fi vorba despre locul de muncă sau serviciile pe care le faci celorlalți, dacă fie că există în exces, că faci servicii în exces pentru ceilalți sau lipsesc în totalitate, da? Lipsește serviciul față de ceilalți. Adică, dacă faci prea multe servicii celorlalți, Saturn, de exemplu, îți va cere să te ocupi de tine, să ai mai mult timp pentru tine. Dacă nu faci niciun serviciu celorlalți, să începi să faci. Da? Asta va cere Saturn. Sau poate pur și simplu, da, cum este casa 6, reprezintă casa rutinei, ceea ce fac în fiecare zi într-un mod repetitiv. Poate aici ca și cum dacă nu faci nimic, pentru că cu berbecul aici în casa a 6-a putem să vorbim de idealizare, cu Neptun, pentru că și Neptun se află în casa 6-a, putem să vorbim aici de stau și visez că o să fac eu într-o zi, nu știu, habar n-am ce planuri, ca să nu mai inventez eu alte povești, stau și visez, idealizez, o să fac, o să dreg, o să ajung, o să, și Saturn o să vină și o să zică, hei, vezi că nu faci nimic decât să stai să visezi.
da? Pune mâna și fă ceva, zice Saturn. Saturn, într-un fel sau altul, îți va tăia cumva, îți va limita acele idealizări, acele vise și cap în nori, într-un fel sau altul, și te va obliga la autodisciplină, maturizare și asumare. Într-o formă sau alta, Saturn vine și îți arată realitatea pe care o ai, realitatea zilnică, da? În rutina ta, care probabil nu-ți va plăcea, însă Saturn vine și spune trebuie să-ți asumi. Asumă-ți faptul că stai și visezi sau doar visezi și nu faci altceva. Trebuie să te asumi și să analizezi în detaliu tot ceea ce tu faci în fiecare zi. Da? Pentru tine, pentru că e o casă, hai să o numim, într-un fel sau altul, personală, da? Când vorbim despre rutină, ce facem fiecare dintre noi în fiecare zi. Casa 6 are legătură și cu sănătatea, așa că probabil n-ar strica cu Saturn când va intra acolo pe 25 mai să începi să-ți asculți corpul și să te responsabilizezi de el. Fiecare dintre noi știm ce ne spune corpul nostru, care sunt limitele corpului nostru, și Saturn vine cu cererea responsabilității și a asumării din punct de vedere fizic. Da? În legătură cu sănătatea mă refer. Pe 27 mai avem luna nouă în Gemeni, în casa ta a 8-a. Unde luna nouă, bineînțeles, ca și luna nouă din Taur, care este o sămânță de intenție, vorbim despre o altă sămânță de intenție, unde într-o zonă ascunsă din interiorul nostru. Casa 8 are legătură cu ceea ce ascundem sub preș, cu ceea ce nu ne place la noi, cu ceea ce nu vrem să recunoaștem că există în noi, cu o fațetă sau anumite fațete obscure sau ascunse, cu care nu vrem să intrăm în contact sau să recunoaștem, după cum am zis. Nu vrem să explorăm acea zonă a vieții noastre. În general, în casa 8 nimeni nu vrea, pentru că este o casă profund emoțională, o casă care ne provoacă foarte multe crize profunde în noi înșine și o casă a transformării. Este casa Scorpionului în origine, este casa lui Pluto în origine, așadar aici vorbim despre ceea ce tu nu vrei să, n-ai vrut să, unde tu nu ai vrut să intri, în camera din tine în care tu nu ai vrut să intri niciodată. Cu luna nouă din Gemeni, începând cu 20-21 mai, poți să plantezi intenția de a intra în acea cameră dinăuntrul tău. Aici avem Gemeni în ceea ce vă privește. Cu Gemeni în casa 8 e ca și cum partea ta obscură, să o numim așa, poate vorbi despre dualitate, despre necomunicare, da? Deci dacă Gemenii, energia Gemenilor înseamnă comunicare la toate nivelurile, să spunem așa, da? Adică ascult, vorbesc, transmit informații, fac conexiuni mentale cu energia Gemenilor, se ocupă de conexiuni mentale, filtrez sau informațiile, da, care vin către mine, și aici este vorba despre exact invers. Sunt dual, fațetele obscure, da? Sunt dual, adică acum gândesc într-un fel, mâine îmi schimb părerea, nu comunic, nu ascult, nu mă deschid față de absolut nimeni, nu vreau să învăț lucruri noi, Gemenii sunt foarte curioși, spontani, glumeți și așa mai departe, da? Îmi distrag atenția mentală cu orice altceva care să nu mă facă să mă privesc pe interior, da? Cam asta este fațeta obscură a Gemenilor, a energiei Gemenilor,
în casa a opta. Așadar, toate aceste fațete obscure pe care le ai nu ar strica să pui sămânța de intenție, să le explorezi, ca să poți să contactezi cu ele și să poți să faci procesul de transformare pe care îl cere casa a opta. Da. Aproape, hai să spunem așa, aproape 6 luni, 7 luni de zile, Jupiter a stat în casa ta opta, mai are puțin până iese din casa gemenilor Jupiter. Jupiter aduce mult mai mult, la dublu cumva, exagerat, pentru că vine cu expansiune Jupiter, a adus mult mai mult din aceste fațete obscure, adică ai fost mult mai necomunicativ în ultimile luni, mult mai dual, mult mai închis în tine, mult mai respingător cu a învăța lucruri noi care să te ajute să treci la un alt nivel. Da? Cu tot ce am spus a fost mult mai mult și va continua să fie dacă nu plantezi acea sămânță de intenție în care să contactezi cu aceste lucruri care sunt în tine și îți provoacă o criză emoțională intensă, cumva la dublu, da? Să înțelegem că casa 8 este casa crizei emoționale profunde, pe care nu neapărat o avem o singură dată în viață, putem să o avem de multe ori în viață dacă nu conștientizăm și nu intrăm în contact cu ceea ce se află acolo. Da? Așadar, aici e ca și cum dacă te regăsești în ceea ce am spus, pentru că unii dintre voi puteți fi evoluați, ați făcut o muncă personală cu voi, bineînțeles, n-are nicio legătură ceea ce spun cu cei care, într-adevăr, ați făcut o muncă personală, însă cei care vă regăsiți, într-adevăr, cu ceea ce am spus, nu mai pierdeți timpul, dragii mei, da? Casa 6, nu mai pierde timpul, treci la acțiune într-un fel sau altul, fă-ți un plan zilnic de ce ai de făcut cu energia berbecului aici, pe casa 6 poți să treci la acțiune, cu Saturn și cu Neptun poți ajunge într-un fel sau altul să materializezi, să construiești o nouă rutină, un nou stil de viață, da, mult mai nu știu dacă să numesc serios, nu găsesc cuvântul în momentul de față, însă aici ca și cum nu mai pierde timpul și intră în procesul de transformare pe care ți-l cere casa 8, ca să nu mai trăiești tensiuni de genul ăsta în care, de ce nu, să iei totul personal și să crezi că totul e din cauza familiei, totul e din cauza jobului sau a lipsei unui job, da? Deci aici, sau din cauza partenerului, că el e nu știu cum și așa mai departe. Atenție, aici nu pot să zic altceva. Da, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Nu vorbesc despre cei singuri, pentru că acum, dacă vorbim despre cei singuri în casa 7 cu taurul, sămânța pe care voi o puteți planta în ceea ce privește o relație, aici putem să vorbim despre atâta timp cât tu nu-ți dorești o relație, doar tu poți să schimbi părerea, pentru că tu știi care este tu știi ce cauți într-un partener, tu știi, într-un fel sau altul, dacă îți dorești un partener, tu știi ar trebui să știi care sunt fațetele tale obscure, ar trebui să știi să-ți rezolvi întâi conflictele interioare pe care le ai, pentru ca apoi să intri într-o relație sănătoasă și constructivă. Ai toate șansele să intri într-o relație constructivă și sănătoasă, însă nu în felul ăsta. Trebuie să rezolvi această tensiune interioară și apoi, bineînțeles, că vei atrage ceea ce ești. Întotdeauna atragem ceea ce suntem în general, da? Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!